sunt inginer și am predat 10 ani design și tehnologie la școala britanică din Cuveit și aceasta este, în școlile britanice este o materie de curiculă care se studiază zilnic, pentru că este foarte folositoare. În anii de grădiniță, practic tot ce se face la această disciplină, care la noi este asociat cu un club, se numește cunoașterea și înțelegerea lumii înconjurătoare. Deci, de fapt, învățăm foarte multe lucruri despre texturi, materiale, simțuri, o mulțime de lucruri care ne folosesc, care nu sunt neapărat de factură academică, ceea ce numim noi matematica și româna, dar sunt extrem de folositoare în viața noastră de zi cu zi, pe parcursul întregii vieți. Ne învață să ne organizăm. Ne învață să ne organizăm și să sortăm prioritățile și poate că pe primul plan aș pune faptul că ne învață să ne punem întrebări. Ce se întâmplă dacă fac așa? Unde am greșit? Ne învață să ne evaluăm, de fapt. Unde am greșit? Cum aș face asta mai ușor? Ne învață să fim eficienți cu un efort minim. Asta ne înseamnă că ne învață leneși și ne învață efectiv să fim isteți. Este extrem de util ce se învață aici. Iar aici noi facem încă o mică parte, pentru că timpul petrecut împreună este limitat. Dar se învață foarte multe lucruri utile într-un mod agreabil. Practic învățați o sumedenie de lucruri fără să vă dați seama, de fapt, când le-ați prins. Încât mie mi s-a întâmplat de multe ori să-mi spună elevii, asta o știam, dar de fapt nu le conectau cu ceva concret făcut la un curs. Dar după aceea cumva fac legăturile și conexiunile. Cred că e foarte util. Lumea copilăriei dumneavoastră este diferită de copilăria din zilele de astăzi? Da și nu, pentru că așa cum este firesc, lumea evoluează. Acum trăim în epoca gadgeturilor și a internetului, dar cu mare bucurie constat că există o reîntoarcere la bucuriile alea simple, care erau valabile și în copilăria mea și care probabil că vor rămâne valabile de-a pururi, cu joaca, cu chicoteala, cu copilăria până la urmă.